De ce merge așa din încet? Așa, da. Stiamo assistendo all'esame di guida di Kifor Adriana. Da. Da, ia. Nu a prins farurile să nu... Acum unde e? Stai să vedem unde e. Înainte, vei semna aici. Înainte e? Da, tu nu te uiți tu. Ești atent. Dar nu m-am uitat. Aha, dar mergi încet. De ce mergi încet? Aici cedează trecerea. Merge regulamentar. Deci ai 40. E bine, e regulamentar. Deci e regulamentar? Da. Deci e viteza începătorului, 40. Aha. Dar așa trebuie să meargă așa, nu? Da, nu trebuie să... e maxim 50. Localitate. E prin localitate. Da. Da, ia! Ia să vedem aici unde e, la Gricineanu. La Gricineanu e. Oare nu ne vede la când filmăm? Dar e atent la... să uite pentru... Dar n-are la oglinzi, mă, să vadă și pentru și până la noi sunt duble oglinzile. Și pentru cel care vede din dreapta. Ia să vedem, îi trece unul? Îi dă trecerea sau nu-i dă? Uite, să uită și nenea, da și tu uiți nenea. Trebuia să-l țin cumva ca să nu se vadă. E mai aproape, apropie mașini. Ți-am dat zoom. Mai mult n-am ce să fac. Uite că îi dă și mai mult de 50. Dar are voie aici? Nu știu, n-are voie. Dar nu e atentă și poate posibil să-ți ia din puncte. Dar la nu zice nimic pe moment, spune la sfârșit. Oare? N-a sărit. Uite, 30. Vezi? Și ăla bifează. Acum bifează pe dosar. Dai, apropie-te. Ia să vedem noi. Dar asta nu depășește, vezi? Tu-i gura mamului, că ține așa ca să nu zi. Să nu ne vadă. Ca să nu ne vadă, da. Dar ține-l în mână. Mă vede ăla, nici nu se dă naibii deoparte. Ca să nu ne vadă, înțelegi? Dai, Adriana, ia! Ei, dar fricoasă e, băi. E fricoasă. Nu că e fricoasă, e... Merge ca să nu greșească. Deci mergi încet ca să nu greșească, ești atent la... Știi ce face? Se apropie de 50 de metri, zice, fă dreapta. Și tu trebuie să te încadrezi, să semnalizezi, uite, am frânat. Hai să vedem ce face. Poate face o parcare cu spatele. Și o pune să bage, uite aici, în parcarea asta. Poate. Nu, o pune să... Poate să pui. Cum să știi? Te armat. E rătici acolo de ăștia. Ăștia opresc și opresc mașini. Mașini astea mari. Unde? În ladri. Semnalizare dreaptă. Intră pe tranche. Dai, suntem la cimitir în Gricineanu, fraților, ia. Haideți să vedem aici, pe Kifor Adrian, ia. Tu-i ceapa, mami, așa unde. Nu mă vede ăla că o filmează. Dacă a fost aia de tot de-am ținut după ea. Am văzut mașina azi. Poate nu vede ăla că filmăm, mă. Mașina albastră ție în vălui. De ce n-ai voie să filmezi? N-ai voie să filmezi? Ești în trafic. Ai voie acolo. Dar și acolo, nu e obligatoriu acum camere. Unde? Școala de șoferi, e obligat să-și cumpere o instalație de asta, cu camere. Trebuie filmat tot. Pentru că să dau bani să făceam mai repede. Da. Îmi întreba că n-am cum să-l pun în ele. Ia să vezi că face... 50 de metri a pus să semnalizeze. Da, ei te pun? Nu, i-a zis, faci dreapta și ea deja a intrat în semnalizare. Da, e corect, nu? Mi se pare ceva corect mie. Nu știu, totuși mi se pare ceva corect, să vedem aici. Hai, Adriana, hai, suntem lângă tine, suntem cu tine. Să uite. Se uită în oglindă. Nu se uită se uită la stop. Și mergi pe stop, ia să vedem cum e. E atentă la stop și vorbește ăla din spate. Ce zice, dar poate nu sunt la...
Nu se uită la Dar noi. nu mai filmă. Hm? Lasă mai jos aici. Acum poate să uite și te... A luat-o bine? Hm? Deci e tare încet. Hm? Mai vezi să le folosă pe acolo, în manevră și să lași mai departe. Deci oprește, fă o parcare cu spatele. Instantaneu, deci te anunță ca să vadă reacția ta. Dacă reacționezi, dacă te încadrezi, dacă semnalizezi, te uiți în spate, o oprești, dar te semnalizezi prima dată să oprești. Ei nu zice nimic. Oh, hai cu Doamne ajută, Adrian, hai! Cu Doamne ajută! Nu trebuie tare pe stradă. A, deci acum au pus frână. Da. Unde e? O ia pe tangențială. Acum o ia pe tangențială, mă. Da, dar nu e aici. Bă, da, aici e Da, tangențială. dar nu pe aici, pe dincolo. Greșise, era să bagă aici. Era să bage? Da, să bage pe aici. Deci e greșeat dacă se bagă pe aici. Intră pe... Oare și-o fi dat seama că îi filmăm? Nu. Hă? Dar cum să fac, mă, să dau ca să nu se vadă? Lasă mai în spate. Aici îi dă voie să dea 110. Ai, de voie să dea 110 aici? Da. Trebuia să ne punem și noi centurile acum, nu, nu. Ia să vedem, s-o încadrat bine în ele? Da. Zici tu ceva, s-o încadrat bine ori nu? Ține... Hai, Adriana, hai! Hai, Adriana, hai! Cât aici cu 50, vezi? Da, 10. Hă? Se pot. 10. Uite, Are 80 în bord? Ia uite la tine. Da, are 70, 60. E bun, hă? Cred că și-au dat seama că prea stă lucrul lor. Oare? Împingem un camion de la spate. Pe noi? Școala Guida, uite că scrie și jos Școala Guida. Vreau să bagi o mașină între noi. Vreau să bagi o mașină între noi. De ce? Mai bine. Ha? Mai bine. Bine, nu mare. Una de asta mică. Păi nu mai vezi nimică. Merge bine? Merge regulamentar acum? E bine, acum e 90. Mai are dreptul până la 110. Îți spune ei, schimbă așa. Hai, dă-i a 4, dă-i a 5. Îți spune ei ce să Dar de faci. mers merge bine, domnule? Da, bine. Ha? Gata, da. Și acum semnalizează. Semnalizează, se bagă în parcare. Noi acum trebuie să depășim. De ce? Nu o să fac în parcare, că nu-i parcare aici. A, iese. Iesă. Iese. Asta cu camionul îl depășește. Da, Adriana, că mergi bine. Iese până Caivanul și nu cred că mai intră înapoi pe tangențială. Sucivă. Aici la Sucivă, mă, care e Caivanul. Și duce înapoi acolo. S-au prins ăștia, mă, că le Oare? ține după ei. Cine știe? Uite, acum merg fără accelerație. Vezi? Și uite, Nu, oare surprins ăștia? Uite, semnalizează. Deci, uitați să închid semnalizarea. Uite, să trecem. Vrei să vezi când ne face să trecem? Și s-a încurcat. Stai. Da. Lasă-o încet. Tu ai semnalizat ca să iei partea înaltă? Ca să nu se prindă? Dar de ce să depășesc, dar aveam mașină. De ce au pus să se oprească? Nu știu, îi mai explică ceva. Poate i s-a oprit motorul. Nu știu. Și ai voie la asta? N-ai voie, n-ai voie. Hă? N-ai voie. Mai ales să oprești și aici. Hă?
Mai ales se oprește aici. Aveai stop acolo. Da, da, uite. Dar nu aveai nicio mașină. Da, da, uite, au rămas cu semnalizarea prinsă. Nu, pe intra s-a încadrat în pe bandă. Așa, o ia încolo, cred că, mă. Deci dacă o ia înapoi încolo, nu merge pe via după ei, o luăm pe dincolo și ne duce tot în parcarea aia. A rămas cu semnalizare. Și uite, vezi niște lucruri care tu le uiți. Gata, a stins. Bun, și ce... El nu zice nimica. Acum nu știu cum o fi la ei, dar ei nu zice nimica. Dar spune acolo, ei scrie, tot timpul scrie pe dosarul ăla. Aoleu, și ce Și la sfârșit se adună niște puncte, scade 3 puncte de acolo, 2 de acolo, 25 de puncte trebuie să acumulezi luate și nu iei permisul. Aha. Dar vezi, nu ți le spune. Eu tot am fost cu cineva bun, de 2 ori. Ce, atât ai conducere? Dar ar fi bine doar atât. Vede că ești a 2 oară, poate te lasă. Nu, bagă înainte. Înainte, nu. Ba da, N-ai înainte, voie. până semnalizat. N-ai Cum să voie. Cum să n-ai? N-ai voie. N-ai voie, ba da. interzis Uite, camioane. mă, o semnalizat acum. Acum o semnalizat. Interzis camioane. O semnalizat acum. Hai că acum nu știu, că nu știu cum o fi coding. Și ce să ne fac când ține de voi? Te-am puști. Nu-i treaba de asta, e treaba că... Neaule, o semnalizat aici, în curbă. Păi nu, așa se face, cum ai 10 metri atunci îți spune, Dar nu 10 metri, 2 metri mai avem. fă dreapta. Și atunci tu te pierzi, ce să fac, dreapta? Stai că trebuie să dau privată semnalizare, să mă asigur. În special pe alea pe 2 benzi, ai bandă liberă acolo și tu te încadrezi pe dreapta. Acum vedem noi unde o ia ăsta. O face, uite, face stânga. Și noi? Mergem în parcare undeva. Nu, uite, ne băgăm aici. Unde? Uite aici.